E bunăstare. Shawarma la doar 21 de lei în Kuala Lumpur, Malaysia. Ne aflăm într-o intersecție foarte circulată, lângă mall-ul Lot 10, ora 11. Așa se prezintă locația. Asta e terasa din exterior. Să zici shawarma, e o shawarma la farfurie sau la lipie, cu cartofi, două sosuri. Bineînțeles e meniu cu un cola. Arată destul de interesant. Vedem cât de bun o să fie. E un restaurant oarecum arabesc aici. Ceva. O combinație de mai multe feluri, dar shawarma asta e delicioasă de bună. Cartofii ăștia proaspete aici făcuți. Și unul dă cu flexul pe fundal. Pe fundal cu un flex și cu muzica asta șmecheră. Ne dăm o încercare la shawarma asta, care se prezintă extraordinar de bine și extraordinar de gustoase. E bunăstare. Cu cartofi ăștia, cu sosul ăsta dulce, acrișor, picant. Foarte bun.